Bună, dragii mei, și bine ați venit la Miha în bucătărie. Astăzi vreau să vă fac un tort deosebit de bun, ceva nou pentru dumneavoastră probabil, un tort cu aluat de ecler. Și pentru asta trebuie să mă urmăriți de la început până la finalul acestei rețete pentru a vedea pas cu pas cum procedez eu. Pentru început o să fac crema, urmăriți-mă. Dumneavoastră spuneți de unde mă urmăriți. Vă pup cu mare drag oriunde v-ați aflat și oricum v-ar chema. Deci am aici 650 de ml de lapte rece. O parte o să pun la fiert, iar o parte o să îl amestec cu. Aici am 3 ouă întregi. Le voi pune peste lapte. O să adaug un zahăr vanilat pe care îl voi pune în oala care o să fiarbă imediat cu laptele. Zahăr 120-140 de grame. Puneți cât vreți de dulce, atâta. Amestec puțin ouăle cu laptele, după care o să adaug amidonul. Pun și amidonul, circa 4 linguri. Și o să amestec foarte bine pentru a nu avea cocoloașe și voi turna această compoziție în oala care fierbe. Amestec bine până se dizolvă amidonul. Torn compoziția în această oală și o să amestec în continuu până rezultă o cremă groasă și bună. Trebuie să fie o cremă suficient de îngroșată. Amestecăm pentru a nu se lipi de fundul cratiței. Crema mea este aproape gata. După cum vedeți, s-a îngroșat foarte bine. Așa trebuie să fie, lucioasă și groasă. O mai las încă puțin și este gata. Așa arată crema mea, groasă. Așa trebuie să fie. O golesc în acest bol. O acopăr și o las la răcit complet, la temperatura camerei. Și imediat o să fac și aluatul de eclere. Am golit și crema. Așa arată crema mea. Voi pune o folie alimentară peste și o las la răcit. Pun direct pe suprafață și o pun la rece. Revin imediat și cu aluatul. Rămâneți la Miha în bucătărie. Dragii mei, acum o să fac aluatul. Aici, într-o altă crăticioară, am 190 de ml de apă rece pe care o să o pun să fiarbă împreună cu unt. Aici am 80 de grame de unt. Pun untul și las să fiarbă până când se topește. O să pun și un praf de sare și amestec așa la foc mic până se topește complet untul. Iau cratița de pe foc după ce s-a topit untul, iar în această cratiță, peste unt și apă, o să pun făina. Adaug făina toată odată, amestec foarte bine, după care o să o pun să fiarbă din nou, până se face acel aluat, ca și pentru ecler. Trebuie să avem un aluat așa ca la ecler. Am amestecat foarte bine, puteți vedea. Acum las să mai stea până când iasă tot aburul din acest aluat. Abonați-vă pentru a nu pierde din vedere niciun fel de rețetă de la mine din bucătărie, pentru că avem rețete foarte multe și deosebit de gustoase, foarte bune. Cine dorește să intre în comunitatea miha.de de pe Facebook, este și acolo invitat. Este totul gratuit. Mulțumesc frumos pentru susținere. Aluatul este aproape gata. Se poate și vedea cum arată. Este un aluat fiert, pur și simplu. O să torn așa într-un castron curat acest aluat. Așa arată. Oala este curată. Și o să vă arăt cum arată. Așa arată aluatul. Uitați aici. Așa trebuie să fie acest aluat. Foarte bine fiert. Fac așa o gropiță în mijloc pentru a se răci mult mai repede, pentru că o să trebuiască să adaug ouă după ce se răcește puțin. Dragi prieteni, acum că s-a mai răcit acest aluat, o să sparg rând pe rând 4 ouă și amestec după fiecare ou pe care îl adaug, o să mixez. Fac cu mixerul, fiecare ou în parte individual.
Mai adaug încă unul și fac tot așa până termin de amestecat toate cele 4 ouă întregi. Dragii mei, așa arată crema mea. Ca să nu lungesc acest film, am pus jumătate din acea cremă într-un poș, așa, da? Și în cealaltă jumătate, așa aici arată cealaltă jumătate. Deci aveți nevoie de 4 ouă, mărime mare, dacă nu puneți 5. Depinde de mărimea ouălor foarte mult. Peste această compoziție, cealaltă jumătate din acela luat, o să pun o lingură de cacao. Amestec bine, bine, până când obțin un aluat de cacao de această dată și unul din acela galben. Merge foarte repede. Încingeți cuptorul la 200 de grade Celsius. Eu voi face 4 blaturi, deci am 4 modele desenate pe hârtie de copt din acestea rotunde. Și această tavă o voi face așa, pe 200 vi voi coace foile. Și imediat o să vă arăt cum procedez eu. Așa arată și cea de cacao, pe care, bineînțeles, o voi pune și pe ea într-un poș, ca și pe cealaltă deci pe cealaltă galbenă. O să golesc tot aici. De data aceasta voi face 4 foi din aluat de eclere. Și imediat o să fac și foile mele. O să vedeți cum arată la sfârșit. Am pus și pe cea cu cacao. O voi prinde așa la capăt. Dacă nu, puteți să o lăsați și așa, dar eu prefer să o prind așa cu o clamă. Pentru că așa arată și cea cu cacao. Trebuie să am grijă să nu le răstorn. Așa arată primele 2 blaturi din aluatul de eclere galben. Îl voi pune la cuptor și tot așa o să procedez și cu cel de cacao. Dragii mei, așa arată primele 2 foi. Arată foarte, foarte bine. Vedeți cum arată? Lumenite bine deasupra. Le voi da deoparte și voi continua să fac și celelalte cu cacao. Dragilor, așa arată foile mele grozave cu aluat de ecler. 2 galbene, 2 de cacao. Așa arată foile mele, cele 4. 2 galbene și 2 de cacao. Foarte moi și foarte bune. Acum crema s-a răcit. O să bat această cremă spumă și o să adaug 200 de grame de unt, toate la temperatura camerei, să nu fie diferență de temperatură. Voi adăuga untul pe rând și voi mixa până când obțin crema dorită. Prima dată bat la viteză mică această cremă. Am bătut bine crema și încep să adaug din acest unt. Pun așa câte un cubuleț din ăsta, până încorporez untul tot aici. L-adaug pe rând. O să pun și ultima tură din unt. Acum mixez până încorporez definitiv acest unt foarte bine în această cremă. Și așa arată cea mai bună cremă pentru cel mai bun tort ecler. Trebuie să vă convingeți personal de acest minunat tort. Această rețetă splendidă. Și această cremă, cea mai bună cremă, după părerea mea. Uitați aici, minunăție de cremă. Deci așa ceva. Avem și foile. Acum trec să umplu acest minunat tort ecler. Voi așeza pe un platou prima foaie. O să încep cu o foaie neagră.
Așa m-am gândit să încep cu partea neagră. Iar acum o să pun din cremă. O să trebuiască să împart crema aceasta cam în 4 părți. Așa, la ochi dumneavoastră. Bineînțeles, puteți să o cântăriți dacă vreți să faceți exact. O să pun un rând de cremă peste prima foaie de cacao. Foile s-au răcit, bineînțeles, trebuie să le lăsați foarte bine la răcit. Și o să întind pe suprafața foii această cremă și o să avem cel mai bun tort. O să mai pun încă puțină, pentru că avem cremă suficientă pentru a umple cele 3 foi plus cea deasupra. Am așezat bine prima foaie. Peste această foaie o să pun dulceață de portocale. O să vă arăt un borcan. Dulceață de portocale, dar puteți să puneți și dulceața favorită, ce vă place. Eu pun dulceață de portocale. Și o să pun așa în formă de spirală. Încep din mijloc și o să pun așa un rând de dulceață foarte subțire. O să vă arăt imediat cum procedez eu. Să vă arăt și cum arată. Așa arată stratul de dulceață, da? Deci să fie o dulceață nu foarte groasă, mai subțirică. Peste foaia aceasta neagră o să pun una galbenă de data aceasta. Mergem așa, una neagră, una galbenă. Și repartizez așa frumos peste cremă, foarte finuț. Să nu presez nici foarte tare. După care o să pun alt strat de cremă. Apăs foarte puțin. Așa arată foaia galbenă, presată puțin peste cealaltă. Și vin cu a doua parte de cremă. Peste această cremă voi pune din nou dulceață de portocale. Tot așa, în formă de spirală. Și vă garantez că este senzațional de bună această combinație. Uitați aici, am pus dulceața. Acum o să pun foaia aceasta de cacao, la fel, cu mare atenție. Până la margine. Presăm încetișor, nu prea tare. Acum vin cu încă un strat de cremă, tot așa, gros, pentru că va trebui să lăsăm încă o porție de cremă și pentru partea deasupra, care nu trebuie să fie la fel de groasă, bineînțeles. Aranjez frumos. Urmează din nou un strat de dulceață de portocală. Urmează foaia galbenă. Aranjez și această foaie frumos pe toată suprafața, să cuprindă așa, să fie tortul perfect. Uitați aici cât de minunat poate să arate acest tortuleț al meu de astăzi. Și acum pun ultimul strat de cremă peste blat și nivelez. Aranjez deasupra frumos și tortul meu este aproape gata. Am pus ultimul strat de cremă. Iar acum, ca și decor, o să pun nucă prăjită și măcinată. Pun nucă absolut pe toată suprafața, în strat gros. Așa arată și cu nuca aceasta măcinată deasupra. O să-l pun la rece și o să revin. Rămâneți cu Miha în bucătărie, pentru că o să vă arăt și o felie ce va ieși din comun. V-am pupat! Pe curând! Dragii mei, tortul meu a stat peste noapte la frigider și așa arată minunatul meu tort eclair pentru dumneavoastră cu mare drag. Uitați aici, tort eclair. Foarte ușor de preparat și puteți să-l pregătiți pentru orice fel de eveniment, pentru orice fel de sărbătoare, în fiecare sfârșit de săptămână. Am tăiat o felie, dar o să mai tai încă una în fața dumneavoastră și o să scot această felie tăiată,
Să vă arăt cum arată și în interior acest minunat tort. Am tăiat una, dar o să mai tai încă una să vedeți. Uitați aici, bunătate de ecler. Pentru dumneavoastră cu mare plăcere. Acesta este cel mai bun tort ecler. Uitați aici cât de bine arată cu cele două culori de foi sau blaturi, cum vreți să-i spuneți. Avem două de cacao și două galbene. Și vă asigur că este cel mai delicios tort posibil. Fără cremă complicată sau așa ceva. O să mai scot încă o bucățică și mai mică să mai vedeți încă o bucată. Pentru a degusta, să văd cum este. Dar știu că este extrem de bun. Nu contează de unde îl tăiem pentru că este la fel de bun. O să tai o bucată mai micuță. Să vă mai arăt o felie tăiată așa, proaspăt tăiată. Este atât de bun. Cel mai bun tort pe care l-ați văzut. Uitați aici ce bine arată și aceasta. Tăiat așa pe viu. Și acesta mai înainte l-am tăiat. O să gust să vă spun cum e. Cel mai bun tort se mănâncă așa. Extraordinar. Încercați rețeta mea fără ezitare, cât mai curând posibil. Veniți cu poze și cu comentarii să văd pe comunitatea.miha.de, puteți intra, este gratuit. Să veniți cu poze, cu așa ceva sau cu alte prăjituri de pe canalul meu de YouTube, rețete culinare cu Miha. Acesta este tortul de astăzi. Tort ecler. Vă mulțumesc frumos că ați fost alături de mine până la finalul acestei foarte bune rețete. Urmăriți pas cu pas și o să aveți toate detaliile și modul de preparare corect. Până data viitoare la o rețetă și mai bună ca aceasta, numai bine vă doresc, sănătate și nu uitați să vă abonați. Rețete culinare cu Miha. V-am pupat!